Pur și simplu, te iubesc. Istorie scrisă de Émile Lavoisier. Traducere din limba franceză de Rodica Chiriacescu. Constantin este un elefant, puțin mai diferit. Din toată familia, el este cel mai tânăr, cel mai mic și cel mai neîndemnatic. Micuțul încearcă să-și urmeze și să-și imite verișorii, dar rare ori ajunge la același rezultat ca ei. În timp ce face baie, el se spală cu ajutorul trompei, dar pentru că nu știe bine cum să o îndrepte spre el, îi stropește, fără să vrea, pe toți cei din jur. Puf, puf, puf! Constantin, fii atent, se revoltă prietenii săi. Pentru prânz, ceilalți elefanți culeg frunzele verzi de pe ramurile înalte ale copacilor din savană. Acestea sunt cele mai bune. Dar trompa lui Constantin e mult prea mică. Nu reușește niciodată să ajungă la ele. Ca să se distreze verișorii elefantului, rostogolesc repede de la unul la altul un buștean. Dar când acesta ajunge la Constantin, se încurcă între labele lui și se frânge. Trosc! Trunchiul s-a rupt și jocul s-a terminat. Hait, cât de neîndemnatic ești, Constantin! Se supără ceilalți elefanței. Deoarece în țara elefanților este foarte, foarte cald, jocul preferat al întregii turme este să se scufunde în lac. E distractiv să ai capul sub apă, dar lui Constantin e greu să facă asta. Apa îi intră în trompă și el începe să strănute. Ha-ciu! Elefanții mănâncă atât de mult încât periodic trebuie să se deplaseze ca să-și găsească hrană. Când turma lui Constantin merge zile întregi, el este adeseori ultimul. Labele îl dor și este foarte, foarte obosit. Cel puțin mama îi rămâne alături și îi ține companie. În timpul unui marș lung, Constantin a întrebat cu tristețe: "Spune, mamă, de ce sunt mereu ultimul? Trompa mea nu funcționează cum vreau eu, iar labele mele sunt prea mici. Mă străduiesc foarte mult, dar nu reușesc să fac la fel ca ceilalți. Probabil mă consider tare nefolositor." "Ce vorbești, Constantin? Tu ești un elefanțel generos și sensibil. Alergi primul spre un camarad care are nevoie de ajutor. Și pe tine te prefer să mergi alături de mine toată ziua," îi spune mama zâmbind. "Ai timp să crești. Mai târziu trompa ta va fi mai puternică și labele mai mari. E firesc să nu fii cel mai bun în toate. Eu te voi iubi mereu, oricum ai fi, mare sau mic, nepriceput sau neîndemnatic." Constantin și mama lui continuă să meargă în urma celorlalți, bucuroși că sunt împreună. Ați ascultat povestea? Pur și simplu, te iubesc. O poveste încântătoare care vă face să gândiți ce înseamnă să ai încredere în tine însuți. Pe curând!